Doamne, abia aștept să terminăm de decorat apartamentul ăsta. Mm-hmm. Te dai seama? Primul nostru apartament. Da, și eu mă bucur, numai că mă simt un pic ciudat. Pentru că mi s-a făcut dor de frate meu și de sora mea și... Ei, las. Sunt și mare acum. Mai e puțin și termină liceul. Mamă, numai că îmi fac griji. Ai văzut că Oana abia trece pe la liceu? Stă cu toți dubioși, iar Horia stă mereu singură. El n-are niciun prieten. Chris, nu și mama lor. Știu că a trebuit să ai grijă de ei după ce mama ta a murit și după ce tatăl tău a... În fine, nu vreau să-ți aduc aminte. E ok, poți să spui că tata a fost arestat ca mortul pe mama. Doamne, Chris, prin cât ai trecut și tu? Faza e că acum e cu mătușa voastră. Nu sunt singuri. Plus de asta avem un apartament nou. Ți-ai găsit o slujbă într-o firmă de avocatură? O să vezi că o să fie bine. Așa sper și eu. Alo, da? Da, sigur. Alo? Ah, bună, tata! Cristina. Cristina, draga mea. Da. Ce faci? Totul bine? Vin pe la finalul lunii, să știi, așa cum am vorbit. Nu mai e nevoie. De ce? Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic, dar... Zi, nu mă ține așa. Cristina, mă eliberează. Nu pot să cred. Da. Cum? M-au achitat, înțelegi? M-au achitat. Doamne, ce mă bucur! Și când ieși? Săptămâna viitoare. Păi vin să te iau. Bine. Da? Cristina, te rog, vreau și eu să te rog ceva. Da, orice. O să vorbesc și cu frații tăi. Aș vrea să vină și ei. Să fim toți, da? Da, o să încerc, sigur. Bine, mulțumesc. Mersi că ai fost alături de mine. Știu că a fost greu, dar îți mulțumesc din tot sufletul. Cu plăcere. Hai, ne vedem săptămâna viitoare, bine? Te îmbrățișez. Hai, te pup. Pa. Ce s-a întâmplat? Le eliberează săptămâna viitoare. E, las că-ți trece. Să spună dușa o cafeluță? Nu, te rog, nu, că fug, nu stau foarte mult, mă duc la birou. Ia spune, cum îți merge cu noul servici? E bine, chiar e bine, da, m-am acomodat. Vai, ce mă bucur, draga mea. Măcar în privința ta nu mai îmi fac niciun fel de griji, că de frățiorii tăi, sărmani, vai, de capul lor. Hai, zim ce face Oana. Oana? Abar n-am, n-a venit acasă, să știi. Cum n-a venit acasă? Foarte bine, n-a venit. Cristina, eu nu știu ce să mă mai fac cu fata asta, zău așa. Știu. Și Horia? Horia e în camera lui, se joacă pe calculator, ca de obicei. Da. Hai că venisem să spun ceva. Da? Da. E, uite, și eu vreau să spun ceva. Da, zi tu prima. Cristina... Îmi pare rău, nu vreau să spun, dar uite ce am primit. Executare silită pe casă? Nu e posibil așa ceva. Să știi că mi-a fost foarte greu cu trei copii. Dai că tu aveai nevoie de bani pentru avocat. Și am pus ipotecă pe casă pentru un împrumut. Bun, dar cum ai reușit să rămâi atât de în urmă? Mi-au dublat ratele și n-am putut să le plătesc. Datoriile s-au adunat și asta a fost.
Bine. Dar de ce n-ai venit la mine să-mi spui? Ce să-ți spun? Tu ești rea ocupată cu facultatea, cu examenul la barou și, urmă, ai și tu viața ta. Asta e, ce să mai zic? Bine, nu, o să rezolvăm. O să mă gândesc eu la o soluție și o să o rezolvăm. Da, o să rezolvăm. Ce să rezolvăm, nu știu. La norocul familiei astea, cred că o să pierdem și casa. Mătușă, noi nu pierdem casa. Asta e casa în care am crescut și e în casa în care trăi mama. Da. Deci nu, să n-aude așa ceva. Hai, hai acum, te rog. Hai, hai să ne așezăm. Hai, stai jos aici. O să vezi. O să vedem. Da? Da. Da. Acum zi. Ce vrei tu să spui? Da. M-a sunat tata. Le eliberează săptămâna viitoare. Cum le eliberează? Că doar mai avea destui ani de executat. Păi nu-i mai are, că l-au achitat. Ce o să fac? Sper că nu l-aduce aici. Păi și unde să se ducă? Uite! Nu știu. Nu știu, Cristina, dar nu aici. Mătușa, tata e nevinovat, am mai vorbit despre asta. Nu știu nici asta. Nu știu. Să știi că eu și așa am destule probleme pe cap. Și la urma urmelor, nici nu știu dacă frații tăi sunt pregătiți să-l vadă. Nu, gata, gata, nu mai pot. Ai, ai, ninja. Deranjezi? Da, deranjezi. Mă, așa mă primești? Doamne, am plecat de câteva zile de acasă și gata, da? Păi tocmai că ai plecat de câteva zile. Să mi se facă și mie dor, lasă-mă. Mă, termină cu prostiile. Hai că am venit să vorbim ceva serios. Ce? M-a sunat tata. Așa. Și le eliberează săptămâna viitoare. De ce? Că l-au achitat. Ok, foarte... foarte tare, dar cum nici vrei. Să mergem să luăm toți. Niciun caz. No, deci se pare că ar strica, nu? Nu, dar atâta timp cât el n-a fost lângă mine cât am crescut, se pare foarte normal. Hai, te rog frumos. Te rog frumos, pleacă și lasă-mă și pe mine să termin meciul ăsta. Ok. Oana, tu ai suferit cel mai mult dintre toți. Cristina, ți-am făcut totuși o cafeluță. Hai, hai rămân. Nu, scuze, nu pot să rămân. Zi-mi, te rog, dacă știi unde e Oana. Hai să ne gândim un pic. Nu știu. Tu crezi că mie îmi spune unde umblă? Da, mătușă, dar are 16 ani, adică chiar nu putem să o lăsăm de capul ei. Atunci mută-te înapoi să ai grijă de ea sau iau în apartamentul tău? E o garsonieră, nu e un apartament, dar mă rog. Auzi, du-te în parc lângă lac, sigur e acolo. Ok, mulțumesc. Și nu-i spune de tata, nu vrea să audă, sigur. Vezi? Ce ți-am spus? Frații tăi nici nu vor să audă de criminalul ăla. Tata nu e criminal, da? Horia, te rog, mai gândește-te. Ok, eu plec. Ce faci aici? Întrebarea e de ce nu ești tu la școală? Că n-am chef. Să știi că ai talent.
Mi-ai umblat prin lucruri? Nu. Doar voiam să știu dacă... dacă desenele astea, adică... dacă tu așa simți. Te pomenești că ești și critic de artă acum. Nu, doar că... vreau să știu ce e în sufletul tău atât. Și vreau să știi că poți să vorbești cu mine. Adică chiar aș vrea să vorbești cu mine, pentru că e clar că Mariana e depășită de situație. Cristina, lasă-mă în pace. Du-te la Drago și întoarce-te la viața ta perfectă. N-am nevoie de tine. Nu cred că e cazul să vorbim așa. Pentru că sunt sora ta și am venit aici să te ajut. Iar eu sunt bine și n-am nevoie de ajutor. Da, e destul de clar că n-ai nevoie de ajutor. Uite ce, tata o să iasă săptămâna viitoare. Lasă-mă să ghicesc. Sunt prea aglomerate închisorile și dau drumul mai devreme. Nu, doar l-au achitat. Așa și? Așa și vrea să ne vadă pe toți. Niciun caz nu o să fac asta. Omul ăsta a omorât-o pe mama, iar din punctul meu de vedere e ca și mort pentru mine. Oana, tata e nevinovat. Noi am mai vorbit odată despre asta. Cristina, mă bucur că tu crezi asta. Mă bucur că ai reușit să-ți creezi o lume imaginară și să crezi că el e nevinovat. Dar eu nu pot să trăiesc așa. Sunt cu picioarele pe pământ și conștientizez că sunt fiica unui criminal care și-a omorât soția în timp ce eu eram în casă. Ok? Auzi? Da. Am uitat să te întreb azi. Ai vorbit cu Ana și cu Horia? Da, am vorbit. Și? Și mi-au zis că nu vor să mai aibă de-a face cu tata. Păi și ce o să faci? Ce n-ai să fac, doar nu o să-i forțe să vină. Eu nu-i condamn. A stat atâta timp închis. Și mie mi-ar fi greu. Nu te vezi, tocmai de asta m-am făcut avocat. Pentru tot ce a pățit tata. Și pentru că sunt și alți oameni nevinovați care sunt acuzați pe nedrept. Și cam ce fel de justiție e asta? Scuze că te întreb asta după atâta timp. Dar de ce ești așa convinsă că nu... e nevinovat. Pentru că eram mai mare și decât Horia și decât Oana. Și pentru că aveam 17 ani și eu știam că mama e bolnavă. Da, dar tu nu erai acasă. Da. Numai că tata e un om bun. Da, era absent și mai țipa din când în când la noi, dar eu iubeam mult pe mama. Când au venit să-l aresteze la morgă, s-a jurat, i-a implorat să-l creadă. Era sincer, se vedea pe fața lui. Și eu știu asta. Hai să ne culcăm. Mâine va fi o zi grea pentru tine. Mă culc și imediat. Măi, ce frumoasă ești, semenleit cu maică ta. Mă, tata, cât ne-am tot văzut. Da, acum, parcă la lumina zilei, ești mult mai frumoasă, să știi. Hai să mergi. Auzi, unde e Oana? Horia, unde sunt? Ei n-au putut să vină. Să nu spui că ei mă urăsc în continuare. Nu lua așa. Măi, le-ai spus totuși că gata, am fost achitat, sunt nevinovat, da? Da, le-am zis. Cred că nici nu a vrut să o audă, nu? Nu, dar hai, nu te mai gândi la asta, hai să mergi. Iartă-mă, sunt fericit că m-au achitat, că m-am eliberat, dar sunt și trist totuși, pentru că... tu totuși ce crezi despre mine? Tata, dar eu știu că tu ești nevinovat. Bine, măcar că te-am pe tine alături. Hai. Am închiriat o cameră de hotel. Iartă-mă că nu pot să te iau la mine, dar e o garsonieră mică și e haos. Cristina, liniștește-te, nu e nicio problemă. Hai. E foarte bine. Iar la Mariana încă nu cred că e momentul să mergem. Nu contează, da? Tata. Oh, sunt liber, asta contează, pot să dorm oriunde. Am avut o seară, Doamne, n-am putut să dorm deloc.